merg curăța garajul, vine turistul. Ce faceți aici? Curățați? Da. Și cu bălegarul ce faceți? Păi îl punem peste căpșuni. Da? Noi de obicei punem zahăr. Soțul și soția erau la dietă și el ajunge mai repede acasă și spune: draga mea, vreau să pregătesc niște paste. Spune-mi ce să pun, ce să nu pun. Auzi, nu, să nu pui ou, să nu pui parmezan, să nu pui șuncă, să nu pui smântână. La care zice: da, paste să pun sau mâncăm numai apa în care fierbe? Cicărâsul îngrașă. Mă gândeam eu că de la ceva trebuie să mi se tragă. Mesajul unui iubitor de muzică clasică către... N-am vrut să pronunț muzica respectivă, că acum e clasică, de fapt. Către iubita lui. Mesaj. Ești frumoasă ca o stele. Tu mi-ai rupt inima în doi. Toate sufletele mele bate pentru tu și noi. Frumos, nu? Știai că e nevoie de 3 oi ca să poți să faci un plovăr de lână? Da? Nici nu mi-am dat seama că oile pot să tricotez. Da. Știi că cele mai cunoscute expresii în lume și folosite expresii sunt I love you și made in China. Dar niciuna nu poți să ai încredere. Știai că bărbatul tău, dacă are ochi pentru o altă femeie, el nu mai are nevoie de acel ochi. Și m-am dus la restaurant și era plin. Ce să fac? Am întrebat chelnerul de acolo, spătarul, când se eliberează, nu se eliberează, la nu știa, numai ce au venit. Atunci mi-a venit o idee, am scos telefonul și am zis: tare, auzi, vino aici să vezi că al tău e cu alta. S-au scos. 6 perechi au plecat. Toți prietenii mei se căsătoresc, au copii. Cred că mi-a venit și mie rândul să-mi fac alți prieteni. Auzi că au intrat mascații peste mine azi dimineață, pe la 6, așa, și toți strigau: culcat, culcat. Și de ce dracu m-a trezit? Unde ești? La cimitir. Da? Păi în groapă pe Neaion. Doamne, a murit Neaion? Nu, dar în groapă de azi, că de mâine se anunță plouă. Doi prieteni la o bere întrebau: bă, dar care-i poziția preferată a soției? Cărăbuș? Păi cum cărăbuș? Se face ghem și se preface că e moartă. Ion și Maria în casă. Mă, Ioane, mi-e frig. Vă puneți o pătură. Păi tot mi-e frig, mă. Mă, muiere, și ce vrei să fac eu acum? Păi tata, când la mama era frig, o luam în brață. Na, bine, amor, și de unde să le iau eu pe tată toată? La mormântarea lui Ion, preotul zice: Marie, nu vrei să-l pupi înainte să-l băgăm înăuntru? Și asta izbucnește într-un plâns. Ce e, Marie? Au, că mi-am amintit că așa zice și el când era viu.